Astăzi, 2 iulie 2025, numele lui Călin Georgescu răsună în politica românească. Pentru mulți, este un necunoscut. Pentru alții, o speranță sau chiar o amenințare. După ani petrecuți în umbră, lucrând la ONU, Georgescu vrea să fie președintele României. Mesajul său, suveranitate națională, un discurs direct și controversat. Nu este un politician tradițional și nici nu provine dintr-o familie puternică. Este un tehnician, un expert, care a văzut lumea și se întoarce acasă convins că soluțiile trebuie să fie locale. Imaginea sa, serioasă, austeră, mai mult profesor decât candidat. Mulți îl văd ca pe un outsider, străin de corupție, dar alții nu au încredere. Este un salvator sau un lup în blană de oaie? Românii vor decide. A plecat din România, a lucrat cu lideri globali și acum se întoarce cu un mesaj contrar globalizării. Propune o întoarcere la esențial, pământ, comunitate, certitudini. Candidatura sa este un experiment și un barometru al stării de spirit naționale. Poate un tehnician să schimbe cursul unei țări? Curând vom afla. Ca să-l înțelegem pe Georgescu, trebuie să ne uităm la originile lui România rurală a anilor 60. S-a născut în Argeș, a crescut în mijlocul naturii și al tradițiilor, departe de București. Copilăria i-a marcat dragostea pentru pământ și țară. A studiat ingineria mediului, inclusiv doctoratul, mereu concentrat pe sol și apă. A lucrat la proiecte de mediu sub comunism, iar după 1989 a trecut pe scena internațională. Cariera lui a decolat la ONU, unde s-a specializat în dezvoltare durabilă. A călătorit, a coordonat proiecte, a redactat rapoarte pentru lideri mondiali. A fost director executiv al Centrului Național pentru Dezvoltare Durabilă și reprezentant special al ONU. A locuit la Geneva și Viena, dar nu a pierdut niciodată legătura cu rădăcinile sale. Din birourile internaționale, a văzut că soluțiile impuse rareori funcționează. Această experiență i-a alimentat viziunea suveranistă. De la sat, la lume și înapoi, cu o nouă misiune. Așa s-a format candidatul. Apărarea mediului înconjurător este firul roșu al vieții lui Georgescu. Din anii 80, a studiat impactul agriculturii intensive și poluarea. La ONU a evaluat pe teren efectele despăduririlor, poluării și deșertificării. A văzut că problemele de mediu au o față umană, comunități strămutate, copii bolnavi, fermieri ruinați. El susține agricultura durabilă și critică modelul agroindustrial și dependența de corporațiile străine. Propune revenirea la agricultura familială la scară mică și suveranitatea alimentară. A publicat articole cheie și a făcut parte din Agenda 21 a ONU și din Clubul de la Roma. Curiculumul său este internațional, dar discursul său actual surprinde, de la tehnician globalist la politician suveranist. Pentru el, a îngriji pământul înseamnă a îngriji națiunea. Viziunea sa ecologică este acum un standard politic. Contradicție sau evoluție? Break time 0. De ce să sari de la ONU la politică? Frustrare. Georgescu a văzut că rapoartele și summiturile nu rezolvau problemele reale. A decis că schimbarea trebuie să vină de la puterea politică. Nu a intrat prin partidele tradiționale, critică întreaga clasă politică românească pentru că servește interese străine. În 2020 a fost propus prim-ministru de un partid naționalist, câștigând notorietate. Sloganul său, mâncare, apă și energie. Stâlpii suveranității. Susține că România poate fi autosuficientă, dar resursele sale sunt în mâini străine. Propune recuperarea controlului național al acestor sectoare strategice. Candidatura sa prezidențială este punctul culminant al acestui drum. Se prezintă ca independent, sprijinit de naționaliști și mișcări critice la adresa globalizării. Discursul său, curățarea instituțiilor, lupta împotriva colonizării economice și redarea puterii poporului. De la tehnician la lider carismatic, pentru cei care se simt abandonați. O președinție a lui Georgescu ar fi o ruptură totală cu politica românească din ultimele decenii. Susținătorii săi văd o revoluție pașnică, suveranitate, ecologie, valori tradiționale. Promite să naționalizeze resursele și să sprijine agricultura locală, căutând suveranitatea alimentară. Acest lucru ar intra în conflict cu interesele multinaționale și cu Uniunea Europeană, generând tensiuni cu Bruxellesul. În politica externă, propune neutralitate și mai puțină dependență de UE și NATO. A arătat simpatie pentru modele autoritare, ceea ce îngrijorează Occidentul. România ar putea deveni un actor imprevizibil în Europa de Est. Apără valorile creștine și este critic la adresa progresismului.
ceea ce ar putea polariza și mai mult societatea. Victoria sa ar putea însemna regrese în drepturile minorităților și ar consolida Biserica Ortodoxă, ar uni țara sau ar deschide o etapă de conflict și izolare. Viitorul României este în joc. Totul depinde de decizia de la urne.